Bună seara, dragi telespectatori! Numele meu este Dragoș Burghelea și în cadrul emisiunii electorale din seara aceasta avem deosebită plăcere de a discuta despre politica locală din județul Mureș. Mai exact ne vom concentra discuția pe municipiul Sighișoara. Un oraș atât de frumos, un oraș reprezentativ pentru județul nostru și tocmai din acest motiv, în seara aceasta, am plăcerea de a discuta cu domnul Bogdan Burghelea, președinte executiv al Uniunii Independente pentru Sighișoara. Bună seara! Mulțumesc pentru prezență! Și cu doamna Ioana Popa, președinta Organizației de Tineret a Uniunii Independente pentru Sighișoara. Bună seara! Vă mulțumesc foarte mult pentru prezență, e o bucurie pentru că, așa cum bine știți, e important să aducem în atenția publicului situația politică și administrativă din întreg județul Mureș. Și, desigur, Sighișoara având un rol atât de important, ca simbol, ca element, ca oraș și municipiu important pentru județul nostru, e bine să arătăm locuitorilor, atât din Sighișoara cât și din întregul județ, care sunt evoluțiile, cum sunt pașii, ce se întâmplă și, practic, în ce direcție merge și municipiul de la sudul județului. Aș dori pentru început să ne povestiți câteva cuvinte chiar despre formațiunea dumneavoastră. Sunteți o organizație politică, aș putea spune, tânără, atât prin membri cât și prin istoric și tocmai de aceea sunt sigur că și cei de acasă vor să afle mai multe despre înființarea și evoluția partidului dumneavoastră. Da. Încep eu? Da, vă rog, sigur. Noi avem chiar un fel de slogan. Noi ne mândrim cu faptul că suntem primul partid local din istoria Sighișoarei. Ce înseamnă aceasta? La un moment dat, împreună cu domnul primar și cu alți prieteni, făcând așa un tur la orizont al formațiunilor politice care se perindau fie prin Consiliul Local, fie la funcția de primar, ne-am dat seama că dacă mergem pe abordarea clasică, fie va dura foarte mult, fie va fi foarte greoi să reușim să facem cu adevărat o diferență. Și atunci analizând, am luat hotărârea, haide, dacă legea ne permite, haide să încercăm varianta aceasta. După aproape 15 ani, 12 ani mai exact, pot spune că a fost o idee bună și o idee de succes. În sensul în care, în anul 2012, au intrat primii consilieri în Consiliul Local, între ei fiind actualul domn primar. După aceea, în 2016, s-a dublat numărul de consilieri. Am avut de la 3-6 consilieri locali, iar în anul 2020, domnul primar din consilier a devenit, actualul exact, din funcție a devenit primar, iar noi am păstrat numărul de 6 consilieri, l-am conservat într-o conjunctură politică destul de complicată, zic eu, și în urma negocierilor politice am obținut și funcția de viceprimar, pe care o ocup în momentul de față. Deci, cred că în acești 12 ani am arătat că un partid local poate să facă istorie, nu doar să se înființeze în premieră. În plus, am reușit să păstrăm o linie, să-i spun așa, a Sighișoarei. Adică, interesele locale au fost reprezentate de noi mai mult decât interesele, să zicem, partinice sau interese la un alt nivel decât cel local. Așa este, precum am menționat și la început și cum am văzut chiar și în imaginile prezentate celor de acasă, am văzut partidul nostru se bucură de o prezență considerabilă în rândul tinerilor, atât ca și activitate, ca atractivitate. Cum reușiți să vă organizați activitatea în acest domeniu? Este un mesaj pe care reușiți să-l oferiți sau atmosfera în sine este una aparte și așadar tinerii se simt în largul lor în cadrul organizației dumneavoastră? Îmi place să cred că este un echilibru, atât prin mesajele pe care le transmitem sighișorenilor, cât și mai ales prin faptele noastre. Cumva ne place corectitudinea, așa cum spuneam, ne plac faptele și atunci ne implicăm. Cumva spunea și domnul Burghelea înainte, Uniunea Independentă pentru Sighișoara, UIPS, se diferențiază cumva și prin reprezentativitatea pe care o au toți locuitorii municipiului Sighișoara în acest partid local. Cumva oamenii din UIPS au vârsta între 24 și 72 de ani. Suntem din toate domeniile de activitate, din profesii diferite și atunci cumva fiecare venim, ne spunem punctul de vedere și în final eu zic că rezultatul este unul bun și insist pe reprezentativitate. Da, iată o reprezentativitate
care aduce cu sine și diversitatea, nu așa, atât ca și vârstă, ca și categorii sociale, și este un lucru mai mult decât benefic, fiindcă vocea fiecăruia trebuie să fie auzită și din câte am văzut este un efort pe care dumneavoastră îl întreprindeți în Sighișoara, ca vocile locuitorilor să fie auzite în administrație locală, să fie transpuse mai departe în proiecte și chiar în realizări pragmatice. Dar, desigur, pe de o parte, faptul că sunteți o organizație, un partid local, un partid specific cu această formă de, să spunem, de conducere, vine pe de o parte cu avantaje, pentru că vă concentrați la nivel local, oamenii se simt poate mai atrași în această direcție, dar mă gândesc că apar și provocări, nu-i așa? Când vine vorba poate de negocieri, de fonduri, de mai știu eu, alte proiecte care necesită, sub o formă sau alta, susținere guvernamentală. Cum ați reușit să depășiți chiar și aceste bariere? Sigur că da. Noi de la început, punând în față ideea de partid local, ne-am gândit și care ar fi, să zicem, orientarea politică. Și am hotărât în cadrul echipei, să fie o linie de centru. Un centru adevărat, adică toți cei care doresc să contribuie la bunăstarea Sighișoarei, indiferent de orientarea politică, indiferent de formațiunea politică de la care vin, sunt bineveniți să discute, să negocieze cu noi. La rândul nostru, având această orientare de centru, am putut avea discuții, fără nicio îndoială spun, fructuoase, cu lideri din formațiuni politice naționale, fără să aibă, să zicem, reținerea. Ba chiar, fără falsă modestie, unii dintre ei au zis, uite ce idee interesantă, un partid local, un partid de centru, vă descurcați, sunteți mai flexibili, vă descurcați mai ușor la nivelul vostru. Fără îndoială, am avut un avantaj prin faptul că actualul primar, domnul Sârbu, a avut propriile lui relații pe care a putut să le cultive și de care s-a putut folosi. Dar, repet, modul în care le-a putut fructifica a fost la nivelul acesta. Voi sunteți cei de la Sighișoara, sunteți independenții, cam așa ne spune lumea, sigur, discutați. Și am avut și rezultate concrete care au derivat din această poziție mai deosebită a noastră. Eu nu văd un dezavantaj major din faptul că noi am rămas un partid local cu o doctrină, să zicem, de centru. Da, chiar dimpotrivă, mă scuzați, cel puțin pe partea de accesare de fonduri europene, dacă e să vorbim în cifre, în 3 ani și jumătate s-au obținut peste 200 de milioane de lei fonduri europene. Dacă e cât s-a obținut în 10 ani, nu s-a obținut atâta, să zic așa, ca o comparație cu alte partide naționale și cu un partid independent care, vorba aceea, da, este deschis să discute cu toată lumea pentru Sighișoara, pentru proiectele care trebuie realizate și erau necesare să se înceapă și să se continue. Fără discuție, și e vorba, sunt sigur, de echipa pe care ați reușit să o aduceți în administrație, fiindcă aceste proiecte necesită un volum mare de muncă. E vorba de un efort considerabil, e vorba de un efort de echipă, fiindcă e vorba și de birocrație și de documentație specifică, dar dovada rezultatelor sunt tocmai aceste sume atrase în municipiul Sighișoara. Dacă ar fi chiar să facem o comparație, cum ați vedea? Desigur, anii trec repede, dar iată, sunt doar primii 4 ani, am putea spune, de administrație. 3 ani și jumătate, iată, să fim mai corecți. Exact. Cum ați vedea, cum era Sighișoara în anii trecuți, care sunt pașii majori pe care simțiți că i-ați îndeplinit și cum ați reușit totodată să li transpuneți în realitate? Cumva noi mereu avem așa o vorbă, e imposibil în 3 ani și jumătate să faci ce nu s-au făcut efectiv în ultimii 20 de ani. Dar, în primul rând, deschiderea asta spre dialog, spre colaborare, după aceea aplecare spre ascultare, să-i asculți pe oameni de fapt care sunt nevoile, că degeaba vreau să vin eu dau un exemplu, un roller coaster, când omul nu are asfalt pe stradă. Și atunci cumva de acolo am plecat, efectiv împreună cu echipa domnului primar suntem în teren tot timpul și încercăm să vedem care sunt, insist, nevoile reale ale oamenilor și apoi de acolo s-a plecat. Nu a zis nimeni că e ușor, nu s-au putut face minuni, nu s-a bătut din palmă și gata, avem, așa cum spuneam, nu știu ce proiecte megalomane, însă s-au accesat fonduri europene, deja dintre acestea unele au început să se și concretizeze și dacă îmi vine acum în minte exemplu proiectului de la Hetiur, care este un prim proiect unde finanțarea s-a depus, cererea de finanțare în acest mandat și cumva să se și reușit să se implementeze. Cumva asta spun, dinamică și
cumva trebuie totuși încă cumpătare și ascultare către oameni. Un cuvânt cheie, cred că este totuși răbdarea, nu așa? Pe de o parte, Absolut. răbdarea cetățenilor, fiindcă inevitabil e nevoie de un proces de timp pentru ca toate aceste proiecte să fie implementate și totodată răbdarea și în timpul efectiv de implementare a proiectelor, fiindcă ele vin la rândul lor cu neplăceri, să spunem, când e vorba de construcții, modernizări, este un disconfort pe moment, dar care pe termen lung vine mai apoi cu satisfacții. Cum ați simțit sighișorenii când a fost vorba de dialogul public? Au înțeles acest aspect? Văd de fapt acest proiect ca fiind unul pe termen lung? Cred că cheia succesului nostru din 2020 și sunt convins și din anul acesta a fost exact deschiderea aceasta către cetățeni. Adică avem niște principii foarte clare. Nu-i mințim pe oameni, le spunem adevărul, chiar dacă oare este de multe ori neplăcut, și apelăm, un dialog onest cu ei. Apelăm la înțelegerea lor. Da, oameni buni, știm că avem multe de recuperat, știm că uneori realitatea e diferită decât ceea ce ne dorim, dar există progrese vizibile și ele constituie garanția că de aici încolo se vor mai face. Apropo de răbdare, sigur, și noi așteptăm să aibă răbdare cetățenii cu noi. La rândul nostru, de exemplu, există o presiune că accesarea fondurilor europene e o chestiune destul de greoaie, obiectiv vorbind. Adică nu e cineva neapărat de vină că, nu știu, nu s-a putut face mai repede. Și atunci unele rezultate se văd mai greu. Dar, ca orice mașinărie cu inerție, odată pusă în mișcare, e mai greu de oprit. Deci am convingerea că acele proiecte care acum sunt încă în stadii în care cetățeanul poate nu le vede, nu vede încă 100 de șantiere în oraș, ele cât de curând vor începe și atunci vor vedea și rezultatele concrete. Dar asta nu înseamnă nici pe departe că ele s-au oprit sau că știu eu, s-au pierdut finanțările, nu, dimpotrivă. De aceea apelăm la raționalitatea, oamenii să fie raționali și răbdători, bazându-ne pe faptul că în principiu noi am fost tot timpul deschiși și onești cu ei. Așa este și fiindcă ați menționat o sumă impresionantă, care de asemenea sunt sigur că a necesitat o atentă documentare și muncă în spate, dacă ne puteți exemplifica câteva direcții principale pe care v-ați axat atunci când vine vorba de aceste proiecte. Fie că vorbim de educație, cultură, infrastructură, cred că au fost niște piloni pe care v-ați concentrat, așa cum ați spus, pornind de la nevoile cetățenilor în primul rând. Exact, cumva partea de învățământ pot spune că este în continuare prioritară. S-au accesat fonduri europene și urmează cât de curând să și sosească pentru dotarea tuturor școlilor din Sighișoara. Când spun dotare, mă refer la aparatură pe partea de IT, de la dulăpioare, că sunt atât de necesare, de la laboratoare bine definite. De asemenea, acum se lucrează, că spunea și domnul viceprimar și domnul Burghelea, cumva munca există permanent, chiar dacă oamenii nu văd neapărat rezultatul. Revenind, se lucrează pentru reabilitarea energetică a tuturor clădirilor, unităților de învățământ din Sighișoara, inclusiv pentru partea de spital, chiar și clădirea primăriei. Nu știu dacă ați avut ocazia să veniți la Sighișoara, dar este totuși o clădire emblematică. Da. Alte proiecte pe partea culturală este în lucru sala de spectacole Mihai Eminescu și nu în ultimul rând avem și proiecte pe partea de salubritate și aici domnul Burghela poate să ne explice chiar și mai bine ce presupun aceste proiecte. Chiar da. Pare poate o avalanșă de proiecte, dar tocmai în ideea asta de a recupera acele stagnări care existau în anii trecuți a fost nevoie. Au presupus un efort sau multe eforturi de multe tipuri. Este și efort uman, este și efort financiar, pentru că iarăși un lucru care mulți cetățeni nu îl știu. Banii europeni nu sunt întotdeauna gratuiți. Corect. Există cofinanțări, există cheltuieli neeligibile, există rezerve pe care trebuie să le prinzi în buget și atunci, într-adevăr, trebuie cu atenție drămuite resursele de toate naturile, adică și umane, și financiare, și de timp. Unul dintre subiectele și unul dintre punctele, pot să zic, o vulnerabilitate a Sighișoarei a fost salubritatea. Noi eram membri în sistemul județean ADI Ecolect încă din anul 2009, dar intrarea efectivă a avut loc din mers, a avut loc în anul 2022, 2022 practic, și a avut loc cu anumite sincope. Pentru că tocmai noi eram situația tipică a județului.
Ce să spun? Credeți, ne-am trecut și noi prin Da, experiențele noastre ați când trecut. e vorba de salubritate, știm ce înseamnă. În plus, infrastructura, pentru că și salubritatea are o infrastructură, suferea. Una dintre plângerile cele mai frecvente ale cetățenilor erau tomberoanele vechi, sparte, murdare, puncte de colectare, cum să zic, nemulțumitoare, și atunci am avut ocazia prin PNRR să accesăm o finanțare care presupune 29 de puncte de colectare. Da, practic 47 de Da. insule ecologice 47 vor de fi insule ecologice, care înseamnă de fapt ce? Puncte de colectare cum le știm, dar modernizate, cum folosim expresia asta, cum vedem în Occident. Corect. În care omul poate să ducă doar dacă locuiește în zona care este arondată unui astfel de punct, cu o cartelă, cu supraveghere video, dispare ideea asta. Degeaba vii și abandonezi, că vei fi filmat, vei fi sancționat. Nu mai poți, cine îndrăznește, sper și cred că nu se va întâmpla, să vandalizeze de asemenea, vor fi sancționați. Da. Alt obiectiv, altă finanțare care o avem, care e tot așa ca în Occident, centru cu aport voluntar. Este chestiunea aceea, nu știu dacă dumneavoastră vă e familiară, noi având mulți cetățeni și de etnie germană și română plecați în Germania, tot cu asta veneau. Știi, în Germania, dacă ai un televizor stricat, te duci la marginea orașului și îl lași acolo și nu trebuie să-ți bați capul cu el. Centrul ăsta cu aport voluntar exact această nevoie o adresează și îl avem și acesta. Ăsta este din fericire în lucru. Acolo deja buldozerele au intrat, terenul e nivelat, se lucrează, acolo îl văd cetățenii, nu este o construcție complicată și am încredințarea că foarte repede va fi și funcțional și atunci cetățenii vor vedea și ceva concret și îi va și ajuta. Că într-adevăr e o problemă, toți ne confruntăm. De Cumva exemplu, deja acolo, oricum este șantier în lucru, Da. se poate vedea că lucrările Se chiar lucrează, avansează. Da. Da. și va fi de un real ajutor. Că, de exemplu, toți ne confruntăm cu o problemă, apropo de salubritate, m-ați pornit acum. Păi am Ce știut de facem? asta, am predat ștafeta. Ce facem cu hainele? Că hainele nu intră în nicio categorie. Practic sunt oarecum nereglementate. Și ăsta e un mod de a scăpa. Ceea ce cu mobilierul vechi. Nu întotdeauna găsești să-l valorifici cumva. Molozul și așa mai departe. Și toate acestea vor putea fi depuse la Da, acest cel de care vorbiți. Iată exemple din Occident, modele care trebuie doar aplicate, modele de bună practică, fiindcă vedem de multe ori nu este nevoie neapărat să reinventăm noi roata sau aceste exemple există, ele doar trebuie puse în aplicare și, așa cum ați spus, recuperat decalajul care poate în unele cazuri pe parcursul decenilor s-a acumulat. Fiindcă am vorbit și de educație, un aspect extrem de important și adeseori cel care merge mână în mână cu educație este și cultura. Știm cu toții, valoarea culturală a Sighișoarei este de netăgăduit, patrimoniul pe care îl deține și felul în care promovează, am putea spune, nu doar județul, ci chiar țara, ne face pe toți mândri. Care sunt perspectivele și în domeniul cultural? Sigur, este acest proiect de suflet al mureșenilor și al sighișorenilor, când vine vorba de Sighișoara medievală, a avut anumite evenimente, spune, sau episoade în lunile trecute. Dacă ne puteți povesti și despre aceasta câteva cuvinte, pentru a-i lămuri pe cei de acasă, dar totodată pentru a vedea care sunt planurile de viitor. Eu am încredere că anul acesta, așa spus cu subiect și predicat, festivalul Sighișoara Medievală va avea loc. Este acum în dezbatere publică și cu bunăvoința Consiliului Local vom avea anul acesta festivalul Sighișoara Medievală și vom aștepta pe toți să vină la Sighișoara. Nu aș vrea neapărat să menționez ce s-a întâmplat anul trecut, pentru că cumva s-a tot discutat de partea asta. Într-adevăr, a fost un vot negativ în Consiliul Local și chiar dacă a fost toată truda și toată stăruința și toată munca din partea tuturor, nu a putut avea loc. Anul acesta acest lucru trebuie să ne motiveze să avem o ediție și mai bună, și mai de calitate și, cel mai important, cu și mai mulți oameni. Că pomeneați de partea culturală, ne dorim foarte mult să reușim să avem și la Sighișoara un centru cultural, astfel să diversificăm evenimentele pentru oameni și nu numai, cumva și petrecerea timpului liber, atât pentru cei tineri, dar cât și pentru cei mai vârstnici, să fie mai diversificată și să poată să vină și să petreacă timpul într-un alt mod.
fiindcă reprezintă pe de o parte și o pasiune personală, dar și un lucru de importanță considerabilă, mai ales că atunci când vorbim de un oraș istoric și cu asemenea clădiri de patrimoniu existente precum cele din Sighișoara. Cum gestionați acest aspect? Pe de o parte poate să fie o binecuvântare, fiindcă desigur e o frumusețe evidentă, dar altădată poate fi chiar, să spunem, o greutate atunci când vine vorba de documentație, de renovarea acestora, fiindcă știm cu toții documentația este mult mai stufoasă. Cum puteți să gestionați aceste provocări și dacă există proiecte în acest sens? E o durere în suflet când vedem clădiri, adevărate comori de patrimoniu lăsate, desigur din cauza proprietarilor de cele mai multe ori într-o stare neadecvată, dar totodată sunt sigur că administrația locală are în vedere niște pârghii în acest sens. Da. Păi există pârghiile, să le spun așa, hard, dure, Da. în care orice clădire care este lăsată în paragină poate fi supraimpozitată de 5 ori. Deci până la 500%. Da. Dar cred că, sigur, au și ele rolul lor și le și aplicăm, dar cred că sunt mai eficiente și pe termen lung măsurile în care, să zicem, și proprietarii sau persoanele implicate să fie parte din proces. Pe de altă parte, este o chestiune a mea personală și am spus-o și public și o susțin în continuare. Patrimoniul trebuie să se integreze organic în viața orașului. Și la ce mă refer? Eu am crescut ca copil când cetatea încă nu era faimoasă sau nu era atât de faimoasă. În epoca în care cetatea nu era plină de hoteluri, de fapt Sighișoara avea un singur hotel care era în afara sitului UNESCO, în care locuiau oameni obișnuiți. Faimoasele fotografii din anii 90 cu niște doamne mai în vârstă stând și tricotând sub copac erau naturale, erau firești. Ele ieșeau în fața casei, practic, și povesteau. Acum lucrurile s-au schimbat. Acum atenția asupra Sighișoarei este și ea schimbată. Sigur, acum au investit, au devenit proprietari oameni cu foarte mulți bani care, ca orice om de afaceri, își dorește să să-și recupereze investiția și din motivul acesta are tentația, cel care urmărește așa ceva, să transforme un obiect de patrimoniu, o clădire, într-o sursă de venit. Cum o faci? Evident, atrăgând turiști. Și atunci, cum încerci să protejezi? Dacă sunt doar măsuri coercitive, o faci în dosar penal, că a spus un geam termopan, va funcționa, dar nu funcționează chiar bine. Și de aceea ziceam, integrare organică, adică acel om care, și am avut ocazia de-a lungul vieții, în diverse ipostaze, să văd și acest lucru. Oameni care locuiau într-o clădire de patrimoniu, care aveau acel confort care făcea viața plăcută în acea clădire, fără să o mutileze, fără să devină prea modernă și în același timp ea să-și păstreze valoarea. Și cred că se poate și din punctul meu de vedere pe linia aceasta ar trebui să milităm. Nici să fie multe restricții încât orice proprietar de clădire de patrimoniu să ajungă să o urască, chiar dacă o face în sinea lui, nu o zice public, că pentru o simplă țiglă care îi se sparge are nevoie de aviz de la Ministerul Culturii, de exemplu, nu exagerez, dar nici invers, să o vadă doar ca pe o gâscă cu ouă de aur și atâta să tot forțeze gâsca aia până moare. Nu, trebuie găsit echilibru acela încât să fie mândru cu are, să se bucure cu are și în același timp să-l și ajute. Așa, și mai departe să aducă beneficii comunității și aspectului general din comunitate. Sigur, da. Uniunea Independentă pentru Sighișoara în acest mandat chiar a venit în sprijinul celor care locuiesc în zona protejată istoric și s-a adoptat un ghid de bune practici, exact cumva să vină în sprijinul celor care poate nu știu de unde trebuie să obțină un aviz sau cum trebuie să arate de fapt. Și atunci există un ghid de bune practici care se găsește și pe site-ul instituției pe primariasighișoara.ro și acolo pot cumva să ceară sfatul. Bineînțeles, pot să apeleze și la specialiștii din cadrul instituției. Așa este, e foarte important ca locuitorii să aibă acces facil la astfel de informații, fiindcă, așa cum spuneați, să nu devină o povară deținerea unor astfel de obiective, ceva dimpotrivă, o șansă la promovare locală și, desigur, la mândrie personală, la a demonstra celor din jur că este un loc atât de frumos. Fiindcă vorbim de dezvoltare, de infrastructură, de proiecte mărețe, iată cum Sighișoara se poate lăuda în prezent cu pași serioși, repezi și cu termene realiste când vine vorba de obiective precum centru ocolitoare. Lucru care, din păcate, reședința de județ încă nu poate. Totodată, iată investiții considerabile, chiar dacă sunt poate din altă sursă,
Pe zona feroviară vedem cum se lucrează în mod Așa constant și iată cum Sighișoara va deveni un nod important și o legătură esențială cu restul țării. Cum se prezintă aceste proiecte? Care sunt, să spunem, cel puțin niște etape care vor urma și la ce se pot aștepta locuitorii din Sighișoara când vine vorba de centură, dar și de infrastructură în general? Eu cred că dacă mergem pe stradă și îl întrebăm fiecare sighișorean care este cel mai mare proiect pe care ți-l dorești pentru orașul tău, ei vor spune centura. Cronologic vorbind, cred că în anul 2017, alături de Uniunea Independentă pentru Sighișoara, am mers pe stradă și am strâns semnături în ideea avem nevoie de centura ocolitoare, avem nevoie de șoseaua de centură. Iată că acest lucru în sfârșit se realizează. S-au alocat bani, s-a făcut licitație, acum se lucrează la partea de documentație, hârțogăraia asta care este necesară, nu avem ce face și chiar am cerut un punct de vedere oficial să vedem un pic care este stadiul și ni s-a comunicat că lucrurile sunt în partea de proiectare, iar în luna iulie ar urmea să înceapă lucrările. Ce putem să zicem? Doamne ajută să vedem acolo excavatoarele și toate cele necesare să înceapă lucrările. Așa este, pentru că o centură ocolitoare vine pe de o parte cu descongestionarea traficului, vine cu un grad mai ridicat al calității vieții, fiindcă oamenii nu mai sunt supuși la această aglomerație, poluare și tot disconfortul creat, mai ales de transportul de mare tonaj. Cred că reprezintă într-adevăr o realizare și un obiectiv mai mult decât necesar pentru Sighișoara, obiective care trebuie replicate și aplicate în toate municipiile din județ. Care ar fi câteva din realizările, să spunem, model, cele care reprezintă, să spunem, emblema administrației recente din Sighișoara, cele cu care vă lăudați în mod deosebit și care prezintă un exemplu de administrație locală în viziunea noastră? Acum, primul care îmi vine în minte este exemplu podul cel nou. Este un pod început, într-adevăr, în mandatul trecut, dar finalizat în mandatul nostru. La un moment dat, într-un anumit context, am primit și laude de tipul cum ne-ați reușit atât de repede. Dacă mi-aduc bine aminte, termenul de realizare al podului era de 2 ani și undeva, cam după 1 an și jumătate, era deja terminată construcția. În fine, a mai durat ceva birocrație, dar practic ne-am încadrat în termenul de 2 ani în care podul a fost de la prima, să zic așa, cupă de excavator până la tăierea panglicii. A fost finalizată. După aceea, ce alte... Noi putem doar să visăm la încă un pod în Mureș. Un pod, da. Însă, Noi mai avem o finanțare obținută pentru încă un pod, apropo de treaba aceasta. Ideea e așa, tot în contextul acesta al stagnării orașului. Cel mai mare cartier, că undeva podul acesta, în mod interesant, este legat de centură și de tot contextul ăsta. În contextul stagnării ne-am trezit, la un moment dat am descoperit că cel mai mare cartier al orașului, în primul rând prin ponderea populației, de fapt este legat de oraș printr-o singură cale de acces, care mai avea și barieră. Și atunci se punea problema și puteau să apară tot felul de complicații și, cum să zic, situații chiar periculoase. Analizând, sigur, una dintre soluții a fost construirea acestui pod, dar analizând ne-am dat seama că mai este nevoie de încă un pod, de ce în acest cartier, în marginalul este și ceva zonă industrială, sunt 2 fabrici destul de mari și vă dați seama, în momentul de față, tirurile nu chiar trec printre blocuri, dar pe lângă blocuri, iar șoseaua de centură practic ar facilita accesul, dar ca să poată deservi exact această zonă industrială, este nevoie de încă un pod și de un drum de legătură cu această șosea de centură. Și pentru acestea avem finanțări și asta este unul dintre proiectele cu care, să zic așa, ne mândrim și deja se văd efectele pozitive. Faptul că acel cartier are acum 2 căi de acces, deja oamenii mental nu se mai aglomerează traficul într-o zonă, ci deja circulă pe 2 căi. Deja am putut introduce transport în comun. Până la momentul respectiv nu se putea. Era prea îngustă, prea mică calea de acces în cartier pentru autobuze. Acum au transport în comun. Și tot așa. Într-adevăr, nu sunt poate sau știu eu spectaculoase, dar sunt pas cu pas și din punctul meu de vedere e o construcție mai solidă, mai temeinică. Și sunt pași absolut necesari pentru da. viitorul și buna dezvoltare a zonei pe ansamblu. Da. Nu ne trebuie proiecte megalomanice doar de dragul de a
nu știu, de a Etala, Exact. da, Așa și de a este. epata, Și ci trebuie- proiectele exact acelea, ce zicea și Ioana la început, ideea aceasta, discuția cu cetățenii, ideea că este nevoie de autobuze în cartierul respectiv Târnava 2, a venit din discuția cu cetățenii. Oamenii se plângeau, domnule, în fiecare dimineață ne ducem copiii la școală și stăm în trafic. Ori acum se pot sui copiii și părinții au liniștea că i-au suit în autobuz și autobuzele duc și până în ușa este. școlii. Și în curând sper să avem și altfel de autobuze. Sigur, dar alt proiect care nu e spectaculos, dar e necesar, vom avea autobuze electrice. Alt proiect care, din câte știu, este în licitație, achiziția de autobuze urmează. Credeți-ne, e chiar spectaculos dacă ne uităm în foarte multe administrații locale din România. Sunt pași admirabili când vine vorba de dezvoltare și de administrare locală, fiindcă, într-adevăr, transportul public trebuie să fie o alternativă sănătoasă, firească, elegantă și curată pentru cetățeni. Trăim într-un secol în care vedem prea bine efectele aglomerației, vedem efectele poluării și trebuie să luăm măsuri pentru a preveni și pentru a oferi alternativa locuitorilor. Dar pentru că am vorbit la început despre reprezentativitate, despre diversitate, mi-ar place să discutăm în câteva cuvinte și despre felul în care ați reușit să transpuneți în realitate această diversitate și în rândul partidului. Când e vorba de liste, de membri, de cum se prezintă aceștia, fiindcă, așa cum v-am spus, am văzut în imagini foarte mulți tineri, foarte multe doamne, domnișoare și ăsta este un lucru lăudabil. Da, chiar înainte vorbeam cu domnul Burghele, așa, ponderea partea feminină și partea masculină și să știți că există un echilibru și pe partea aceasta. Așa cum vă spuneam la început, și varietatea de vârstă, varietatea de profesii și cumva eu așa spun că suntem cea mai echilibrată formațiune politică, pe lângă că suntem independenții din punct de vedere local. Mă gândeam, fiindcă, desigur, și Sighișoara a suferit schimbări, transformări pe parcursul anilor. Dintr-o zonă care, la fel ca mai tot județul, se bucura de o industrie dezvoltată, de foarte multe obiective în acest sens, a fost nevoie de o adaptare, a fost nevoie de pași în această direcție. Vedem un potențial imens în zona turistică, nu-i așa, când vine vorba de Sighișoara. Care sunt planurile și care ar fi, știu eu, etapele de viitor pe care le aveți în vedere? Sunt sigur că e nevoie de o susținere a adaptabilității și totodată să veniți în sprijinul cetățenilor pentru a găsi alternative. Dacă industria grea, cel puțin, cea din acele decenii, nu mai este poate fezabilă sau nu mai este existentă, ce putem oferi noi economiei naționale pe de-o parte, dar și forței de muncă locale din Sighișoara? Da, e un subiect interesant. Chiar înainte de a mă naște, știu de la părinții mei și oricum în copilăria mea, Sighișoara era într-adevăr un centru important al industriei ușoare. Din păcate, cred că rând pe rând fiecare fabrică sau fiecare unitate economică din domeniul ăsta al industriei ușoare s-a închis mai întâi și apoi chiar a dispărut fizic. Au fost o perioadă în istoria Sighișoarei, mai ales după anul 2000, în care s-a vorbit prea lejer despre turism. Sigur că turismul este important pentru un oraș ca Sighișoara, are importanța lui, dar și turismul la rândul lui trebuie făcut cu cap. În sensul în care, dacă turistul vine doar dimineața și pleacă la ora 5, practic aduce prea puțin plus valoare orașului. Poate chiar un efect opus. Și atunci, sigur, turismul rămâne o prioritate la locul ei, dar trebuie să ne gândim și la alternative. Pandemia a arătat un lucru foarte important. Se pot întâmpla fenomene care să-ți dea peste cap complet. Deci arăta un pic sinistru în perioada de pandemie cetatea și toate zonele care în mod tradițional erau pline de turiști și de sighișoreni, să le vezi complet goale. Și atunci totdeauna te gândești și la altceva. Din acest motiv, și se leagă cu ideea de învățământ, am sprijinit învățământul dual. Învățământul dual este o idee pentru Sighișoara nouă, dar este încercată și testată cu rezultate bune de alții, în care fostul liceu industrial, care toată lumea, de fapt nu fostul, liceu industrial al orașului, care toată lumea îi prezicea o soartă sumbră, că se va desfința, că doar cine mai vrea să meargă la un liceu industrial, a căpătat un suflu nou cu ajutorul practic cu ajutorul mediului de afaceri din Sighișoara.
tot așa, din discuțiile directe. Păi noi avem nevoie de electricieni, avem nevoie de mecanici. Unde îi formăm? Păi liceul are prea puține clase, prea puțină atractivitate. Da, dar dacă îi dăm un pic de... îl creionăm un pic altfel, în sensul în care elevul care este la școala duală capătă o bursă, știe că are un loc de muncă asigurat după ce termine, nu mai are neapărat nevoie să plece cu familia să lucreze în străinătate, se va putea recrea o bază pentru o forță de muncă calificată care va ajuta industria și va face, sunt convins, Sighișoara să devină atractivă pentru investitori care ar veni să deschidă și alte obiective economice. Fără îndoială, și știm asta, este unul dintre punctele principale la care ține foarte mult domnul primar și îl susțin cu toată tăria, și pe zona aceasta a inovării și a domeniului IT. Pentru că este o industrie, avem câteva exemple aproape de noi, Clujul, care poate să aducă multă plus valoare cu poluare foarte mică, fără probleme prea mari de infrastructură. La urma urmei, un IT poate lucra și de acasă cu un laptop. Sigur, exagerez un pic, dar zic ca idee. Și asta este iarăși un obiectiv spre care o viziune pragmatică și modernă, nu-i așa? Pentru că asta ar atrage și tineri sau oameni oricum în un segment de vârstă ar avea șansa relativ, și motivul de a nu mai pleca din zonă, ba dimpotrivă s-ar putea stabili și investi resursele financiare obținute. Am întoarce, cum să zic eu, hemoragia de creiere pe care o suferă Sighișoara poate mai mult decât alte localități din zona noastră. Fiindcă am vorbit și de trecut, de prezent, ar fi bine să vorbim câteva cuvinte despre planuri de viitor. Pe de o parte, care sunt obiectivele, țintele pe care le aveți acum în câteva săptămâni când e vorba de alegeri, dar totodată și despre proiecte, fiindcă iată sunteți angrenați într-o administrație care demonstrează în ultimii ani felul în care vede administrația publică, așadar care sunt proiectele de viitor, dar și țintele ca formațiune. În primul rând, trebuie să avem așa în gând continuitatea. Când spun asta, mă refer la faptul că am tot pomenit de diverse proiecte pe care le-am început. Ei bine, acestea trebuie duse la bun sfârșit. Tot la început spuneam de asfaltul de pe stradă. Ei bine, în primul rând, noi trebuie să reușim să avem pe fiecare stradă asfalt. Apoi mai sunt încă câteva zone care au nevoie de partea de canalizare. Toate acestea sunt primordiale din punctul meu de vedere. Am început în acest mandat pe partea de locuri de joacă. Un aspect aparent minor, dar atât de important, pentru că, apropo de toate categoriile de vârstă, acolo vom vedea de la cel mai mic, la părinte, la bunic. Pentru prima dată, cumva, s-au investit în aproape toate locurile de joacă și sunt convinsă că vom reuși și în lunile acestea să reușim să intrăm în toate locurile de joacă. Și apropo de treaba aceasta, știu că este inclus într-un PUZ să se realizeze în cel mai mare cartier al orașului, în cartierul Bărăgan, cartierul Târnava 2, un parc pentru toate categoriile de vârstă, un parc cumva așa cum ne dorim toți în Sighișoara, tânjim un pic după platoul dumneavoastră, știu că am avea și noi nevoie de un astfel de spațiu. Apoi, Doamne ajută să reușim să implementăm toate proiectele pe care le-am început și pe parcurs, bineînțeles că suntem deschiși și suntem așa atenți la toate axele de finanțare, pentru că, într-adevăr, lucrurile merg pe partea aceasta de spații verzi, de infrastructură verde. Exact, infrastructură verde și atunci suntem atenți, dar cum am spus, chestiunile de bază trebuie să le rezolvăm, să fim atenți și la locurile de joacă, pe diverse zone, să reușim să continuăm și să ducem la bun sfârșit ceea ce s-a început. De asemenea, sunt sigur că, din perspectiva de viceprimar, ați văzut tot așa, într-un mod foarte aplicat, nevoile și necesitățile comunității. Cred că simțiți care ar fi pași din viitor, proiecte care sunt tocmai necesare și totodată am senzația că anul trecut, deci ultima perioadă de timp, a fost așa o portiță deschisă pentru administrațiile publice locale când e vorba de finanțări. Vorbim de PNRR, vorbim de proiectele guvernamentale. Iată că a fost, să spunem, un sezon deschis al proiectelor de finanțare. Cum vedeți anii care urmează, care sunt obiectivele formațiunii dumneavoastră, dar și, desigur, personal, dacă ne putem aștepta la un nou mandat de viceprimar și care sunt viziunile colegilor din partid? Da. Păi, în ceea ce privește finanțările, într-adevăr, există umbrela aceasta mare numită PNRR,
În același timp am prins și o perioadă un pic mai complicată pentru că s-au închis, s-au terminat anumite exerciții financiare, anumite finanțări și anumite obiective a trebuit să le trecem pe noi axe de finanțare care s-au deschis ulterior, dar acest lucru s-a întâmplat și atunci avem liniștea că ele vor fi duse la bun sfârșit. În ceea ce privește obiectivele noastre ca partid, fără nicio îndoială, ne dorim să avem cât mai mulți consilieri. De ce? Acele probleme, acele sincope pe care le-ați menționat și cu Festivalul Medieval și cu altele, nu e cazul neapărat, da, așa este. au apărut și din cauza faptului că oamenii care au fost în Consiliu, nu-i numesc, dar spun, n-au înțeles cu suficientă maturitate rolul lor acolo în Consiliu. Ei acolo nu se aștepta nimeni sau nu era de dorit să-și manifeste orgoliile proprii sau, nu știu cum să spun. O poziție personală. Da, o poziție personală, reacții din astea viscerale la unele lucruri ar fi trebuit să arate mult mai mult înțelepciune. Cred și îmi doresc în viitorul Consiliu să se regăsească oameni care au dragoste de Sighișoara în primul rând și mai multă înțelepciune. În ceea ce mă privește, sigur, sunt din nou pe lista de consilier, candidez, da, îmi voi depune candidatura și pentru funcția de viceprimar, nu dintr-un orgoliu personal, pentru că a dus cu sine destul de multe, e un efort și așa mai departe, cât în ideea aceasta de echipă, în primul rând, cu domnul primar. Cred că noi suntem prima echipă, primar, viceprimar din același partid și aceeași formațiune și care a funcționat într-un mandat fără să existe tot așa turbulențe, să nu le zic altfel. De ce ai intervenit când ceva funcționează exact. bine? Continuitatea este foarte importantă, coeziunea, dialogul este atât de important, vedem prea bine, în special când vine vorba de administrație locală, cunoaștem atâtea exemple când, să spunem, zona de primărie se confrunta cu aspectul de Consiliu Local și aceste disensiuni nu duc decât la dezavantaje pentru cetățean în cele din urmă. Fiindcă ne apropiem de final, aș dori să transmiteți un mesaj celor de acasă, să transmiteți un mesaj, aș putea spune, tineresc, o șansă pentru viitor, o viziune și totodată o deschidere pentru generațiile care urmează să preia la rândul lor frâiele, desigur, și în politică și în administrație. Mai ales în ultima perioadă se duce așa o luptă cu fake news-ul. Eu am încredere că ei se vor informa corect, se vor uita la oameni și vor vedea de fapt cum stau lucrurile, se vor uita puțin în urmă să vadă cum a fost înainte de 2020 și cum este acum așa în această perioadă. Și foarte, foarte important este un mesaj pe care vreau să-l transmit și îi rog pe oameni. Avem noi așa un gând, să voteze cu inima, cu mintea și foarte important, pe buletinul de vot ne găsesc la numărul 8 la Consiliul Local, iar pe domnul primar îl vor putea vota de pe poziția numărul 4. Vă mulțumesc tare mult! Vă mulțumesc din suflet pentru prezența în această seară. Vă dorim mult succes, spor în activitate și, desigur, toate înspre binele locuitorilor municipiului Sighișoara. Întotdeauna. Celor de acasă, vă doresc o seară liniștită, cu pace și să ne revedem cu bine la M9.